Ei, salutare lume! Eu cred că să facem un nou episod de Bill Battle, avem de făcut un chip. Nu știu, vedem ce facem. Clay. Îmi trebuie chip. Nu știu, n-am nicio idee. Black așa. Cred că o să fac fața lui Moci. Da, lipit așa de pământ. Nu sunt sigur cum arată. Știu că are barbă. Nu aici, nu. Nu știu, nu sunt sigur cum arată. Ok. Sper să vă placă această serie. Eu am văzut că da. Nu știu după mine. Dacă se aude mouse-ul meu destul de tare, știu, am uitat și eu la videoclipuri și se aude mouse-ul destul de tare, dar nu e cea mai mare problemă că se aude prea tare. Nu e asta cea mai mare problemă. O să încerc pe viitor să, nu știu, să-mi iau altul, poate. Ok, deci asta e fața. Vreau să fac aici mai mare. Am fost cu un prieten pe Skype și am vrut să facem o lume pe Hamachi, îi spuneam că nu merge, într-una că merge. Și i-am închis, am dat un pic pe nu deranja. Nu știu cum arată fața lui. Deci, știu că arată ceva de genul așa. Oh, bă, da. Prinde... Wow. E beat. Pun snow sau ce arată mai bine? Ce arată mai bine? Așa. Ah, da, stai că avea și păr. Pe cap. Ce văzut Miguel cum arată. Ok, dar nu știu. Arăta cumva așa. Să vezi pe ceilalți skin-urile lor. Sunt la Minecraft, știu că nu-i dat tare. Ok, să văd dacă filmează. Filmează. Îi fac un nas aici așa. Asta trebuia să fac în picioare. Ăsta-i Moci. Are și nasere de toate. Să facem și niște urechi. Facem eu acum. Ia uitați aici. Elf. Uai de capul cum arată. Arată mai șmecher așa. Uai de cum. What the fuck? Oh my god. Chiar vreau să-mi ții urechi aici. Zici că e șurubel, însă. Nu. Ok. Descoșurubel. Șurubele. Asta e șurubele. Ia uitați aici. Da, ăsta e. Ăsta e. Are cercei urechi. În ambele urechi. Are cercei. Ok. Ce aș mai putea să fac? O mustață. Nu, o barbă. Ar fi ceva să opri vlog. Dacă o să termin mai devreme, o să-i dau stop în începem. Pentru că nu vreau să pierd atâta timp pentru nimic. Da, și cam atât cred că o să fac. O să dau stop până începem. Plus revin când începem, desigur. Și am revenit, oameni buni, acesta este primul. Nu am apucat să votez, dar oricum i-aș fi dat good.
Și îmi place puțin fața lui. E frumos oricum, nu are ce spune. Râtule, bă, frumuțile, bă. Frumușără. Al meu, o să vedeți. I-am făcut niște păr, atât. O să vedeți. Nu înțeleg, poate ceva în față? Nu e, de ce m-am gândit că e ceva în față. Nu știu ce e aici. Cine e ăla? Nu e... Oh, Johnny, bravo. Îi dau ok. Șmecher, nu știu. Au oamenii idei. Eu nu i-am făcut cu... Sexual. Ia uitați-l. Ia uite-l, mă. Vă arăt o fază ceva. Uite, e dispărut nasul. Aici este nasul. Urechea. Ok, sper să filmește. Da, eu sunt, nu dau. Trollul. Trollul merită veșnic un good. De fapt, bun. Good. Nu e chiar terminat, dar super. Ia. Șmecher. Mă uit în câte minute să văd dacă filmează, că mi-e frică să nu se oprească filmarea. Pentru că nu am program de editat. Ce vrea să fie asta? Ah, tablou! Lol. Îmi iubește. Mă uit odată. Da, după cum puteți vedea, ăștia sunt joi în chat. No stres. Deci nu știu ce scrie acolo. Cred că o să fiu pe ultimul loc. Toți am avut 0 puncte. Ok. Good. Așteptăm să ieșim din arena. Să mă dau și 8 șmecher. Să vă arăt gradul meu de YouTuber. Glumesc, nu așa poate să facă toată lumea. Ok, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, pentru că mă ajută foarte mult. Și eu m-am dus. Vă pup și vă iubesc. Pa!